Salutare dragi albinuți și albinuțe! Astăzi gătim o ciorbă de pui gustoasă, ca la țară, cu multe legume și tăieței de casă, așa cum făceau bunicile noastre. Aceasta e de ceva vreme ciorba cea mai consumată la mine în casă. Avem nevoie de următoarele pentru ea. Pentru supa de pui de bază avem nevoie de între 1 și 1,5 kg tacâmuri de pui crescut lent din comerț. Aceasta este varianta cea mai apropiată de puiul de curte al bunicii. O ceapă, un morcov, un păstârnac sau o rădăcină de pătrunjel, o bucată de rădăcină de țelină și o linguriță rasă de sare. Pentru ciorbă, un ardei gras verde mai măricel, o țelină mică cu tulpină, un morcov potrivit, o ceapă roșie mică sau jumătate dintr-una mai mare, două roșii medii tocate cu bulețe, cam 200 de grame, eu acum profit de niște roșii la sticlă, 200 de ml de borș, o legătură de pătrunjel verde, opțional un ardei iute murat și o linguriță de sare. Iar pentru tăieței avem nevoie de 100 de grame de făină, un ou, dacă se poate mai mare, și puțină sare. Pentru cele mai gustoase ciorbe, primul secret este că se face întâi o bază, fierbând bucăți de pasăre cu legume întregi, la fel cum am arătat la supa de găluști. Așadar, peste carne adăugăm o ceapă crestată în 4, o țelină tăiată în 2, un morcov și o bucată de păstârnac sau o rădăcină de pătrunjel. Adăugăm apă cât să fie bine acoperite cu lichid, o linguriță de sare și punem pe aragaz. Dăm focul mic și fierbem între 45 de minute și maxim o oră. Luăm spuma atunci când se formează. După fierbere, scoatem din supă toate legumele și carnea. De legume nu mai avem nevoie, le vom înlocui cu altele proaspete. 2 șarje de legume vor face zeama mult mai gustoasă. Apoi strecurăm supa și scoatem carnea de pe oase dacă dorim, dacă nu, o folosim așa cum este. Cât supa fierbe, avem timp berechet să facem tăieței de casă. În bolul cu făină adăugăm un vârf de lingură de sare, cum vedeți aici la mine. Aluatul trebuie să fie puțin sărat, altfel vom percepe tăieței ca fiind fără gust. Adăugăm oul și amestecăm. Răsturnăm pe masă, apoi frământăm. Dacă aluatul este prea uscat, mai adăugăm o lingură de apă rece. Trebuie să obținem o cocă fermă, mai tare decât cea de pâine. O împachetăm în folie de plastic și o lăsăm la odihnă 10 minute, ca să se relaxeze glutenul din făină și să o putem întinde mai ușor. Apoi înfăinăm masa și aluatul foarte puțin și începem să-l întindem. Fiind un aluat ferm, vom munci ceva. Ideal este să obținem o formă dreptunghiulară sau pătrată. Mie îmi iese harta României de fiecare dată, orice aș face. Asta e. Trebuie să întindem o foaie foarte subțire. Pur și simplu să se vadă masa prin ea. Acesta este pasul unde se poate greși la tăieței de casă. Ei se umflă foarte mult la fiert și dacă nu facem foaia suficient de subțire, ne vom trezi cu niște monștri în ciorbă. Lăsăm aluatul descoperit pe blatul de lucru. Vrem să-l uscăm puțin ca să nu se lipească când îl tăiem. Eu am așteptat vreo 20 de minute. Apoi se porționează în fâșii late de aceeași dimensiune, pe cât posibil, se suprapun și se taie în bețigașe scurte, iarăși foarte subțiri. Tăieței sunt gata. Se lasă la uscat, apoi se pot păstra într-un recipient închis timp îndelungat. Noi vom folosi acum o parte din ei. Tăiem legumele cu bulețe, cele care vor intra în ciorbă. Ardeiul gras verde și tulpina de țelină, în special, dau foarte mult gust ciorbei. Punem supa pe foc, de data aceasta într-o oală mai mică. Când dă în fiert, adăugăm toate legumele și le lăsăm să fiarbă până când sunt moi. Pentru această cantitate de lichid, aproximativ 2 litri, voi pune cam o mână de tăieței. Eu am o mână cam mică, așa că mai pun încă puțin. V-am mai spus, ei se umflă foarte mult, așa că trebuie să rezistăm tentației de
a utiliza o cantitate mare. Îi lăsăm și pe ei să fiarbă. Trebuie să mai precizez ceva. Uneori tăieței se operesc înainte în apă sărată. Asta se face pentru a îndepărta făina de pe suprafața lor, ca să nu se tulbure supa sau ciorba în care îi punem. Dar asta facem numai când preparăm supe și ciorbe pe care le dorim clare. La mine nu este cazul. Apoi adăugăm carnea, roșiile și borșul fiert în prealabil. Ingredientele acide se pun întotdeauna la sfârșit și după gustul fiecăruia. Acrim cât ne place nouă. Potrivim gustul de sare, eu pun aici o linguriță rasă. Apoi ingredientul meu secret. Cine mă urmărește îl cunoaște deja, este un ardei iute murat. Dacă aveți un ardei iute rău, îl țineți doar 5 minute și apoi îl scoateți. Nu urmărim să iuțim ciorba, vrem doar să piște o idee, pentru că asta o face mult mai gustoasă. Presărăm pătrunjel verde tocat mărunt, atât în oală cât și la servire. Și cam atât. Să aveți poftă, dragilor! V-am pupat! Numai bine!